În prima vilă avem 4 camere. Prima cameră este camera iubirii și arată cam așa. Avem minibar, televizor și priveliște afară. Și asta este baia din prima cameră. Asta e a doua cameră, camera prieteniei. Și cam așa arată a doua cameră. Bineînțeles, cu minibar și televizor. Iar aici, în continuare, avem baia, o baie cu cabină de duș. Asta este a treia cameră, camera nu mă uitam. Și arată cam așa, din nou cu minibar și televizor. Iar aici avem baia, o baie puțin mai mare cu cabină de duș și tot ce trebuie. Iar aici avem acces către terasă cu vedere la curtea interioară. Aici este camera 4, camera gândirii. Și aceasta este o cameră mai spațioasă, din nou cu minibar și televizor. Iar aici avem acces la aceeași terasă cu vedere la curtea interioară. Aici este baia, la fel cu cabina de duș și tot ce trebuie.